Salut și bine te-am găsit la un nou episod din Euro Truck Simulator. Astăzi iar n-am făcut nimic de la ultimul episod. Dar ce mai contează? Fucking contează atâta timp cât putem să ne jucăm. Da. Așteptăm, ok. Hai să vedem. Am rămas aici cu Heineken-ul nostru. Te pornește mașina. Totuși. Ok. Yap. Stai așa. Yap. Sunt un yap. Brum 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 brum. Brum brum. Eu dăm aici brum brum. Brum brum. Brum brum. Brum brum. Brum brum. Tragi din gură. Tragi din gură. Tragi din gură. Tragi din gură. Ok. Nu mai știu ce să mai zic. Scuzați episodul ăsta că e atât de ciudat, dar... Dat curbă două. Ok. Dat money foment. That money foment. Mergem. That's money. That's money funny. Funny money moments. Money foments. Da. Ok. Super fucking ok. That's a money foment, man. That's money, that's money, that's money, it's foment money. Ok, mai am 44 de kilometri, sigur ajungem astăzi. Dar fucking gur ajungem astăzi. Ok. Sigur și singur. Sunt singurul sigur din siguranța singurătății. Sunt singurul sigur din siguranța singurătății. Wow, ok. Din singurătatea sigurătății. M-aș duce pe banda cealaltă așa ca bossul pe aici, dar nu. Bandă pe sensul celălalt. That's some money. A money foment. Da. Haide. Haide. Mișcă-ți S-ul. Mișcă-ți mă S-ul. Ok. Încă suntem cu Heineken. Bieria Heineken. Bieria Heineken. Ups, l-am lovit pe tipul ăla cu camionul de acolo.
Ok, scuze, scuze-moi. Excusez-moi. Ok, hai că aproape am ajuns și de la destinație. Oh, Jesus, ok. 30 de mile pe oră. Manchester discovered. Am descoperit Manchesterul. Yeah. Ah, ok. Ups, reload. Load game. De la 15 25, ok. 42. Asta, load. Yes, ok. Cred că dacă sunt bușit și în salvarea asta e nașpa. Nu sunt, hai, merge. Mere din grădină, hai. Jenny fucking al 30 de mile și iarăși descoperim Manchesterul, ura! Tu, de Scania, ce faci aici? Ei! Bă, Gogule, nu crezi că îmi dai și mie un Scania de ăla așa? Fain. Dar e că totuși, nu fii chitră, dă și mie. Uite, care Skoda ori aici. Așa par Skoda, nu știu, zic și eu. Că par Skoda, așa mi se pare mie. Ai, cum mi s-au dus FPS-urile pe ceva. Nici nu vreau să vă zic pe ce s-au dus FPS-urile în momentul ăsta. Dar fix pe pulă. Na, fix pe pulă. Stai, ghiciți voi un cuvânt, începe cu pu și se termină cu la. Mersk. Ok. Ceva enter. Ok. Tolerabil. Am făcut 5.000 de euro pe chestia asta. Fuck. Ok. Job market, freight market, doamne. Ok. Pressure tank. Nu, de aici. Ziceți mă, ce să luăm? 18 tone, hai că asta pare bună. Chiar pare bună. Hai că luăm pe asta, nu? Perfect. Fuck. Intră între 12, intră între 19, da, intră între 19, e perfect. Scuze camionule că te-am lovit. Și nici nu mai dau reload acum. Pentru că doar de. Ok, stați așa un pic. Și luăm pe asta, take job. Și hai să descoperim întâi Manchesterul. Înainte să ne apucăm de livrare. E super să ai volan de 180 de grade, uite ce poți să faci. Că nu știu, strică un pic din experiență, dar și adaugă așa parcă o chestie mai neserioasă la el așa. Adică uite cum am... Ce manevră am făcut. Asta nu face o mașină adevărată, așa ceva. Chiar nu face.
Sper doar să mai intre între... 11 intră. Brum vrum, brum vrum, brum vrum, brum vrum, brum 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 brum. Trebuia să descoperi semnul ăla de întrebare. Hai să-l descoperim. Hai bă să-l descoperim, doar ce dracu. Ce dracu, bă? Ce dracu? Deja nu mai merge. O luăm pe acolo, prin stânga, așa, o luăm frumos, ieșim din nou în sensul giratoriu și super ok. Și pe aici se face doar la dreapta. Minunatoșto. Eu o să fac la stânga. Vrei să vezi cum? Uite așa. Mă pun un pic în fața lui așa. Ok, gata. Recruitment Agency. Hurray! Pentru asta am venit eu până aici. Ce căcat. Cu aia de ce căcat. Jesus, genial! Bam. Tu, du-te mai în față, că e verde. Ia uite cum împingem autobuzul. Zici că suntem un bus driver, conducem autobuzul acum. Oh, fucking okay. Jenny fucking gal. Uite așa se face sensul giratoriu după mine. Uite așa am făcut și un sensul giratoriu. V-a plăcut? Normal că v-a plăcut, nebunilor. Normal că vă place. Vă place. Vă place. Vă place. Știu eu ce vorbesc când zic că vă place. Hai să conducem un pic din exterior dacă ne lasă motorul. Da. Vă place, vă place. Brum, vrum, brum, vrum, brum, vrum, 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 bum, brum, vrum, brum, vrum, vrum, brum, vrum, vrum. Genial. Trebuie să mai filmez și altceva în afară de Euro Truck Simulator 2, că deja am vreo 37 de episoade. Că Euro Truck Simulator 2 așa, pe puțin 37 de episoade, cred că am mai mult, că data trecută când le-am numărat aveam vreo 37, acum cred că am vreo 40 și ceva de episoade de Euro Truck Simulator 2 și mai trebuie să începem și alt joc, adică să omorâm și alt joc. Na. Genial! Trebuie să reparăm transmission-ul pentru că ăla contează mult. Chiar dacă camionul încă o să se oprească, o să o facă cu stil așa, adică o să intre încă între a 12 și o să fie super șmecher. Dar nu mai contează asta, nu e așa, nu e așa, nu e fucking așa. Urcăm, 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 urcăm. Vrum, brum, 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 bum, vrum, brum, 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 am luat-o pe drumul greșit, cit.
Ok, cred că întoarcem acum și încheiem episodul. Vrum, vrum. Auzi tu la mine. Ok, stați așa. Stai că nu mai pornește acum mașina. Bineînțeles, a blocat fluxul acum. Cum întoarcem noi aici? Ne-am blocat capula. Ok. Da, clar ne-am blocat aici. Cam atât a fost și cu acest episod. La revedere!